Thank you, I'm okay. So, will we have a translator? Yes, we will, and just a second. Okay. Test. Hello? Bună ziua, numele meu este Cosmin Popa și permiteți-mi să vă urez bun venit la programul nostru din cadrul Centrului de Studii Vedice. Lectorul nostru de astăzi este domnul Radha Krishna Prabhu. Radha Krishna Dasa este administratorul lui Krishna Valley sau New Raja Dama, cea mai mare fermă ecologică din Europa, care are o suprafață de 269 de hectare. Aceasta este situată în Somoghibaos, un sat localizat la 180 de km de sud-vest de Budapesta, Ungaria. El este de asemenea președintele Fundației Eco Valley, care întreține o cooperare științifică cu 9 universități și este afiliată Academiei de Științe Maghiare. Aceasta este singura fundație din Ungaria care a primit statutul de observator la discuțiile Organizației Națiunilor Unite privind schimbările climatice. El face parte de asemenea din Consiliul Executiv al rețelei globale Eco-Village din Europa. Bun. Și totodată, ce se va întâmpla astăzi este că domnul Radha Krishna va fi lectorul nostru de astăzi și ne va prezenta lecția 5 Secrete ale Echilibrului în Viață și în Muncă. Programul de astăzi va conține un workshop cu diverse activități interactive în echipă ce va dura 2 ore. Mai apoi vom încheia programul cu 20 de minute de kirtan. Acum, ce este kirtanul? Aceasta este o incantare meditativă a mantrelor. Acest cuvânt, kirtan, este compus din 2 rădăcini sanscrite, manas, ceea ce înseamnă minte, și prayate, ceea ce înseamnă eliberare. Dar sunt sigur că vom auzi mai multe despre acestea de la dumnealui. I did not understand a word what he was saying. Nu am înțeles niciun cuvânt din ce a spus. But I welcome you all. Dar vă urez bun venit. How many of you are not speaking English? Câți dintre voi nu vorbiți engleză? 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Then I will have my translator here. Atunci voi avea translatorul meu aici. Okay. So my name is Zoltan or Radha Krishna Das. Numele meu este Zoltan sau Radha Krishna Das. And today we will be speaking about different secrets of having a balanced life. Și astăzi vom vorbi despre diverse secrete pentru a avea o viață echilibrată. I hope everyone have their papers. Sper că toată lumea are hârtiile lor. Workshop papers. Everyone has one. Hârtiile de workshop sunt toate? Okay. I would need one too. Voi avea și eu nevoie de una. Thank you. How many of you have ever attended any self-mastery or leadership trainings? Câți dintre voi ați participat la un training de leadership sau de stăpânire de sine? One? Leadership training. Okay, 2. Were you conducting it or you attended? Ai participat sau ai susținut? Just participated. Okay. So there are 3 friends of mine, and the 4 of us, we developed an 8 days leadership training for the European Union. Au fost 3 prieteni, dintre care și noi toți 4 am compus acest program de leadership. One of them is the dean of a psychology department of a university. Unul dintre ei este decanul unei universități de psihologie. The other one is a psychologist. Celălalt este un psiholog. And a person who is in adult education. Și o altă persoană care este în educația adulților. And myself, who are practicing leadership in everyday life.
și eu care practic leadership-ul în fiecare zi. So what we will do today is a part of this 8 days leadership training. Deci ce vom face astăzi este parte din acest training de leadership care durează 8 zile în one-on-one. And the reason why I chose this part is because this is always helpful for everyone. Și motivul pentru care am ales această bucată este că mereu am văzut că este de folos. No matter what you do, this can help you. Orice ați face, aceasta vă poate ajuta. So, first of all, what do you think what self-mastery is? În primul rând, ce credeți că este self-mastery, stăpânirea de sine? Someone else? Autocontrol. Self-control. Okay. Okay. Anyone else? What would self-mastery mean? Okay. Yeah. Knowing our limits or maybe our beliefs. Fantastic. Să ne știm limitele sau poate credințele. Discipline. Discipline. Okay. To be able to bargain with the need for instant gratification for a better future. Oh, okay. Să putem să negociem cu gratificarea simțului instantă, cu fericirea instantă, pentru a servii unui scop cu suprem mai târziu. That was a quite philosophical approach. Asta a fost o abordare chiar filozofică, But it was okay. dar a fost ok. Anyone else? Okay. So when we speak about self-mastery, then it's a lot of things together, put together. Când vorbim despre stăpânirea de sine, de fapt sunt mai multe elemente ce alcătuiesc un întreg. It's our behavior, our skills, our qualities. Este vorba despre felul în care ne comportăm, calitățile noastre, skill-urile noastre. It's also how we conduct ourselves in different situations. Este totodată felul în care ne comportăm în anumite situații. It's also about problem solving. Este totodată și despre rezolvarea problemelor. And it's also about discipline. Și este totodată și despre disciplină. How many of you have ever experienced in your life that if you would have been more disciplined, then the result would be better? Câți dintre voi ați experimentat și ați meditat asupra faptului că dacă aș fi fost mai disciplinat, viața mea ar fi fost mai bună? Just raise your hand if you have ever had that experience. Okay, a few of you are really disciplined. Ok, deci câțiva dintre voi sunt chiar foarte disciplinați. Okay, fantastic. Ok, fantastic. Actually, discipline is the core essence of our existence. De fapt, disciplina este esența și fundația esenței noastre. And the reason is that with discipline we can have a much more balanced life. Și motivul este că atunci când avem disciplină putem avea o viață cu adevărat echilibrată. Okay, just let's speak about discipline just a little bit. Hai să vorbim puțin despre disciplină. Later on we will speak about that much more. Mai târziu vom vorbi chiar și mai mult. So what do you need to do self-mastery, to be the master of yourself? What do you need for that? De ce aveți nevoie ca să puteți să aveți stăpânire de sine? Ce vă trebuie pentru acest lucru? Anyone? Oricine? A controlled mind. Okay, fantastic. Control mind. Okay. Să fiu umil. To be humble. To be humble. Very good. But also we need something. Dar totodată avem nevoie de ceva. Okay. Self-mastery means that you can lead yourself. Ok, deci stăpânirea de sine înseamnă că te poți conduce pe tine însuți. So you cannot lead anyone else unless you can lead yourself. Deci nu poți conduce pe nimeni altcineva decât dacă poți să te conduci pe tine. What do you need to be able to lead yourself? Ce ai nevoie pentru a putea să te conduci pe tine?
Oh, okay, leadership. Okay, well, that's like that's a circular reasoning, what you just said, and there's a Sanskrit name for that, and I forgot the name. But no, it's not. So, what do we need to be able to lead ourselves? Faith. Faith, okay. Clarity. Determination. Claritate, determinare. Oh, you said something. Two actions. Action, okay. Două acțiuni. Okay. Să faci acțiuni. What did you say? Clarity. Clarity, okay. Okay. Vlad, I did not understand what you said. Determination. Determination, okay. Determinare. What do we need for determination? Ce avem nevoie pentru determinare? Clear goal in mind. Clear goal, okay. We're getting there. O țintă clară, ajungem acolo. Willpower, okay. Almost there. What do we need to have willpower? Motivation. Okay, that's also fantastic. That's also needed. Excitement, okay. Yeah, yesterday we spoke about excitement. Ne trebuie entuziasm, ne trebuie motivare, așa, foarte bine. We need self-confidence. Avem nevoie de încredere în sine. And if we don't have self-confidence, it's quite hard. Dacă nu ai încredere în tine, este destul de greu. So for self-confidence, we have to be disciplined. Deci pentru a avea încredere în tine, în sine, trebuie să fim disciplinați. Can you tell me what is the single most self-confidence destructive thing that we do almost each and every day? Puteți să-mi spuneți care este lucrul care ne distruge încrederea în sine, dar pe care îl facem în fiecare zi? Our thoughts. Our thoughts? Gândurile noastre? Yeah. Okay, there is a much simpler one. Laziness. Lenea? Yeah. Yeah. Okay. What could it be? We do it almost every day. Ce am fi putut face aproape în fiecare zi să ne salutăm? Procrastination. Oh, we will speak about that a lot. Hai că vorbim despre If we get there. Dacă ajungem acolo. So every morning we do it. Okay, I'm helping you. Every morning. În fiecare dimineață o facem. And it's. Pardon me. We wake up. We wake up. Okay, but how do we wake up? That's the thing. Asta e important. Cum ne trezim? Really hard. Really hard. Okay. Well. How many of you have ever snoozed your alarm in the morning? Câți dintre voi ați apăsat pe snooze în alarmă? How many of you have ever done that in your life? Okay, how many of you have done that in the last week? Okay, how many of you did it today? So it's so interesting that, you know, to be able to make decisions in life, you have to you have to have self-confidence. Este foarte interesant că pentru a putea face lucruri în viață, trebuie să ai încredere în tine. And if you start the day by breaking the first agreement between yourself, then how will your whole day look like? Și dacă începi ziua stricând înțelegerea ta cu tine însuți, de a te trezi la o anumită oră, va continua ziua. So we have the alarm, we set it to, when do you wake up usually? Deci avem alarma, la cât vă treziți? 3:30, okay, someone gets up at 3:30. Cineva okay. trezește la 3:30. I was getting up at 1:30 for 2 years. M-am trezit la 1:30 pentru 3 ani. And I went to bed at 9. Și mergeam la culcare la 9. So I slept 4.5 hours a day. Deci dormeam cam 4 ore pe zi. I don't suggest anyone doing that. Nu vă sugerez să faceți așa. Unfortunately, I did not have time during the day to sleep enough. Din păcate nu aveam nici în timpul zilei destul de mult timp să So after 2 years I had to stop that. Deci după 2 ani am trebuit să opresc asta. So but you get up like 5:30, 6-ish. Deci să zicem un 5:30, 6. So and then you put your alarm
to 6 o'clock, Deci îți pui alarmă la 6 and then 6 o'clock you wake up and you just snooze. și la 6 te trezești și doar apeși pe snooze. And then 5 minutes later it's 6:05. După 5 minute este 5:05. And 6:05. if your mobile can speak, then it says it's 6:05 a.m. Și dacă ridici telefonul, scrie mare pe el, este 6:05 a.m. Fantastic. Snooze. Fantastic, snooze. It's 6:10 a.m. Este 8:06 a.m. Snooze again. Snooze again. Okay, it's 6:15 a.m. Este 6 și 4 și 15 p.m. Okay, I only have 15 minutes to catch the bus, so let's get up. Aoleu, mai am doar 15 minute până să prind autobuzul, așa că hai să mă ridic. So what does this do to your self-confidence? What does this do to your determination? Ce-ți face acest lucru încrederii tale în tine? What does it do to you? Ce poate să-ți facă? Slăbește încrederea în tine. It weakens your self confidence. Yeah, it weakens self-confidence, but Da, slăbește încrederea în tine, dar there are some people who purposefully do this. sunt unii oameni care fac intenționat. They are planning to have snooze button in the morning. Ei plănuiesc să dea snooze dimineața. So they want to wake up 15 minutes later. Deci vor să se trezească cu 15 minute mai târziu. But they love the fact of snoozing Dar iubesc 3 times in the morning. Iubesc pur și simplu acțiunea de a da snooze. So if it's planned, then it's okay. Deci dacă e planificat, într-adevăr e ok. But 98 plus 2%, Dar 98 plus 2% it's not the case. nu este cazul. So the first thing what we have to have a disciplined life is to follow the agreements with ourselves. Deci primul lucru pe care trebuie să îl facem este să urmăm angajamentele cu noi înșine. So the first lesson in self-mastery that you have to be able to lead yourself. Deci prima lecție în self-mastery este că trebuie să te conduci pe tine însuți. So we will go to the first page. Deci vom merge la prima pagină. And this is why do you want to lead? Și asta este scrie pe ea, why do you want to lead? De ce vrei să conduci? Okay. Those who came later, do you have the paper? Cei care au venit mai târziu, aveți foile toți? Cine nu are foi? If you don't have, I can give you one. Okay. Fantastic. So we will work on these papers. Deci vom lucra pe aceste foi. And there is a chance that we will have a break in the middle of the presentation. Și este o șansă să avem și o pauză în mijlocul prezentării. And then we will come back and I will show you some special exercises after that. Și ne vom întoarce și vă voi arăta niște exerciții speciale după aceea. Okay, so the first question is, why do you want to lead? Prima întrebare este de ce vreți să conduceți? I would like you to write down 3 reasons. Aș vrea să vă rog să scrieți 3 motive. And those 3 reasons could be Cele 3 motive pot fi could be written in the 3 upper boxes. acele 3 lucruri trebuie să fie scrise aici, în primele 3 cutiuțe de sus. Let's change. It will be easier for me to speak like this. So I'm with you, Balu, just in a second. Va fi mai ușor să vorbesc așa, voi fi cu voi imediat. So you can think of why do you want to lead yourself? Why do you want to lead others? Is this loud enough? Deci puteți să scrieți de ce vreți să vă conduceți pe voi, de ce vreți să conduceți pe alții.
It could be why do you want to lead your family, your children? De ce ați vrea să vă conduceți familia sau copii? Just give 3 reasons. Dați 3 motive. Why would it be important for you? De ce ar fi important pentru voi să conduceți acești oameni? Okay? You have exactly 1 minute to write that. Receives right on top. That's why, yeah. Just like this. Yeah. Okay. "30 seconds. 30 de secunde. If you're ready, please look up so I can see. Dacă sunteți gata, vă rog frumos să vă uitați în sus ca să-mi dau seama. Okay, time is up. Timpul a expirat. If you could not write 3, it's all right. Dacă nu ați putut să vă gândiți chiar la 3, e în regulă. Is there anyone who could not write one single reason? Este cineva care nu a putut să scrie nici măcar un singur. Okay. Okay. So now we have these 3 things. Deci acum avem aceste 3 motive. I would like you to choose one of those. Aș vrea să alegeți una dintre ele. You have it? O aveți în minte? Okay. So write down in this place why that is important for you. Iar acum scrieți exact în acest loc de ce este important pentru dumneavoastră. De ce e important acel motiv? Why is that motive so important? Yes. Why is that motive is important? De ce este acel motiv important? In the white boxes, in the big white boxes below. It's okay. Just write that in the first box, okay? You have 30 more seconds. Mai aveți 30 de secunde. If you're ready, please look up. Dacă ați terminat, vă rog să vă uitați în sus. Ready? Gata? Okay. Now in this second box, Ok, acum în această a doua căsuță, write down the reason for the first box. scrieți motivul pentru prima căsuță. Okay? Why that why is important for you? De ce acest de ce este important pentru voi? Nu cred că s-a înțeles. Da? A înțeles toată lumea ce are de făcut? Thank you. Okay, just look up. It's okay. We will go to the third one or the fourth one. Which one are we? The third one. Okay. Well, you just continue doing that. Why? That why is important. Vreau să continuăm să mergem așa. De ce este important? Just write down that why. Scrieți acest de ce încă o dată. And if you cannot write any more whys, then just stop writing. Și It's dacă okay. chiar nu mai puteți scrie răspunde la întrebarea de ce este important, e ok, vă puteți opri acolo.
try to write the fourth and the fifth one also, okay? Dar încercați să mergeți cât mai departe și să scrieți chiar și a patra și a cincea. If you're ready, please look up so I can see that we can continue. Dacă ați terminat, vă rog frumos să vă ridicați în sus ca să vă știu că ați terminat. Okay, so how many of you could write 5 whys? Ok, deci câți dintre voi ați putut să răspundeți la 5 DC-uri? 1, 2, okay, how many of you could, 3? How many of you could write 4 whys? Câți dintre voi ați putut să scrieți 4? 1, 2, 3, 4, 3 whys? Iar 3? 1, 2 whys? And de două ori și de două ori? Only one? Și doar o dată? Okay, okay, interesting, interesting. Okay, interesant. So usually what we get at the end of this exercise is that if we dig deep, then we understand what is the core motivation in ourselves that drives us to achieve something. Beneficiul acestui exercițiu este că dacă tot săpăm înăuntru cu aceste DC-uri, aflăm ce ne motivează să trecem prin aceste procese. So what you could do at home, and I know that 90% of you will not do that, usually that's the statistics, but because we are here and you are a wonderful group, you could do it at home, not just 90%, I mean 10% of you, but all of you, that find the last why you had, and from that try to write down what is your real core motivation in life. Okay? Find out the last. And the last why, and from that draw out what's your core motivation. Okay? Acum o să vă sugerez ceva ce puteți face și acasă, deși știu că 90% din oameni nu fac asta. Este să luați ultimul DC la care ați ajuns și să încercați să extrageți de acolo motivația voastră din suflet, din miezul vostru. So usually we can only achieve a goal in life when we understand the motivation behind it. De obicei putem atinge un cel în viață atunci când înțelegem foarte bine motivația din spatele celului. So how many of you have goals in your life? Câți dintre voi aveți țeluri în viața voastră? Everyone. Okay. How many of you have written goals? Câți dintre voi ați scris o țelă? 1, 2, 3, 4 and a half, 4, 5, 6. Okay. What scientists figured out is that those who say that they have goals but it's not written down, those are still in a dream state. Ce au reușit oamenii de știință să descopere este că atunci când nu ați scris țelurile voastre, acestea rămân într-un stadiu al visului. And that's fantastic because you need to dream. Și asta este fantastic pentru că trebuie să visați. You have to have a long vision. Trebuie să aveți o viziune de lungă distanță. But if you would like to achieve that, then you have to get practical. Dar dacă vreți să atingeți acest cel, trebuie să deveniți practici. And it's really good to write these things down. Și este foarte bine să scrii aceste lucruri jos. So
I would like to ask you that at home, try to figure out what's your core motivation. Deci aș vrea să vă rog ca acasă, când ajungeți acasă, să vă luați câteva minute și să găsiți care este motivația voastră din suflet. So we can go to the next page. Deci vom merge acum la următoarea pagină. And that's the who do you want to lead? Și aici se zice pe cine vrei tu să conduci. Well, there is definitely at least one person who you would like to lead, and that's you. De obicei există măcar o persoană și în prima căsuță de obicei sunteți chiar voi. But if you're a husband or a wife or a boyfriend or a girlfriend or a father, mother, a department head, team lead, or whoever, you can have others also who you would like to positively influence. Și dacă aveți o poziție de conducere și chiar dacă sunteți mamă, tată, iubită, iubit, nevastă, soț, manager, chiar aveți pe cineva care ați putea să puneți acolo. So write down 3 of those groups who you would like to influence. Deci scrieți acolo cele 3 grupuri pe care ați vrea să le influențați. Okay. You have it? Yeah? Oh, that was quick. Sorry. Okay. Now, if you turn the page, Iar acum, dacă întoarceți pagina, then you will see some qualities on the right. veți vedea în dreapta niște calități. This is not an extensive list, this is just a list. Nu este o listă extensivă, este doar o listă. So, I would like you to choose one group from these 3 Deci aș vrea să alegeți câte un grup din aceste 3 and write down 5 of the most important qualities of that group. și vreau să scrieți 5 cele mai importante calități ale acelui grup de pe lista cu calități. What would you like that group? What qualities would you like that group to have? Ce calități ați dori ca acel grup să aibă? Unfortunately, they're in English. I could quickly translate them so people write them. Oh, okay, yeah, okay, just do Am that. să traduc acum cuvintele pentru că sunt în engleză de la caracteristici, începând cu humble, care se scrie humble, în jos. Deci avem humble, care înseamnă modest, apoi committed, passionate, care înseamnă pasional sau comis. După aceea avem reliable, care înseamnă de încredere. După aceea avem positive, care știți ce este. Culturally fit, adică este capabil din punct de vedere cultural. Driven or self-motivated, adică motivat de sine. Enthusiastic, eager, adică entuziast. Hardworking, adică lucrează din greu, corect. Team spirit, are un spirit de echipă. Self-managed, are grijă de sine. Proactiv, știți ce este. Marketable, știe să facă decizii în această direcție de marketing. Detail-oriented, adică este orientat pe detaliu. Autonomous, adică are singur se sesizează, singur are grijă de lucruri, nu trebuie să-i spui ce are de făcut. Autonom. Creative, creativ. Honest, înseamnă onest. Proud înseamnă mândru. Apoi, does the minimum to get by, face minimum pentru a se descurca. Unreliable, adică nu este de încredere. Negativ,
culturally insensitive, adică insensitiv cultural, adică netolerant cu alte persoane din alte culturi. Always needs input, mereu are nevoie să-i spui ce să facă. Depresiv. Lazy este leneș. Lone wolf este singuratic, tot timpul încearcă să nu lucreze în echipă. Unmanageable, este foarte greu să discuți cu el, nu răspunde foarte bine la lucrurile pe care îi instructezi să facă. Mai rar. Unmanageable, am spus. Reactiv. Unconvincing, nu poate să convingă oamenii, efectiv, nu are convingere. Distracted, not focused, adică este mereu distras, nu are atenție. Independent, știți ce este. Dull, unimaginative, este fără imaginație, lipsă de imaginație. Și dishonest înseamnă neonest. Thank you. How many minutes can we give? Are you ready? Yep. Do you need some more time? No. Okay. So let's turn to the 4th page. Okay? A scris toată lumea? People did not really actually do the exercise besides. Oh, you did not do the exercise, just translating. Do you need some more time for that? Mai aveți nevoie de puțin timp, nu? Okay. If you're ready, please look up so I can see and we can continue. Uitați, când sunteți gata să vă ridicați privirea. Thank you. Okay. So let's go to the 4th page. Deci, vă rog să mergem la pagina numărul 4. This 4th page is about you. Această pagină este dedicată vouă. And you have to be honest. Trebuie să fiți onești. Scrie, sunteți gata să conduceți. So there is that list Deci acum avem această listă. on the 3rd page, and Pagina numărul 3. I would like you to choose 3 qualities that you have and 3 skills that you have. Și aș vrea să alegeți de pe această pagină 3 calități pe care le aveți și 3 skill-uri pe care le aveți. I think I have to translate the skills as well. Skills to be translated. Yep, sure. Și o să tragem și partea cu skills acum. Ok. Deci pe pagina de skills începem traducerea. Avem problem solving,
care înseamnă capabil să rezolve problemele. Data analytics, care înseamnă să analizeze. Social media literacy, adică știe să descurcă cu Facebook, cu Twitter, cu social media în general. Creativity, știți ce este? Reziliență, după aia. Good business sense, are un simț al business-ului foarte bun. Willingness to learn, dorința de a învăța. Comunicare după aia, se înțelege. Ability to work under pressure. Asta înseamnă capacitatea de a fi capabil să lucrezi sub presiune. Decision making, luarea de decizii. Știți time management, probabil ce este, managementul timpului. Self-motivation, motivare de sine, ce am vorbit anterior. Conflict resolution, care înseamnă rezolvarea de conflicte, atenuarea de conflicte. După aia avem leadership, să conduci, știți ce este. Adaptability, care este adaptabilitatea, adaptarea, capacitatea de a te adapta la diversi stimuli. Analytical, să fie analitic. După aia avem comunicare, capacități interpersonale, asta se înțelege. Leadership, din nou. Atitudine pozitivă, teamwork și tehnică. Acestea sunt cu subînțeles, sunt asemănătoare în română. Dacă nu s-a înțeles ceva, spuneți-mi și vă repet. Nu, willingness to learn este a învăța. Este dorința de a învăța constant. So we are working only on this. What do you have now? 3 qualities and the 3 skills. What you have? Deci cât lucrăm aici, gândiți-vă ce avem aici. Ce aveți voi? Ce aveți dintre aceste 3 calități? And if you're ready, Și dacă sunteți gata, then just look up. doar uitați-vă în sus tine. Cu albastru scrie eu am și pe acele galbene scrie am nevoie de jos. Deci acelea sunt. Okay, so now what I would like you to do is to those three qualities you have. Acum ce am nevoie să faceți este să luați aceste 3 calități pe care le aveți and see those 5 qualities that you have for that chosen group. și să vedeți dacă aveți aceste 3 calități pentru unul din grupurile alese. How many of those overlap? Cât de mult se suprapun calitățile voastre cu cele din grupurile acelea. Do you have a few that overlap? Aveți câteva care... 2. 1. Okay. 1. 1.
So when we try to help others, Deci când încercăm să ajutăm alți oameni, when we try to lead others, încercăm să conducem alți oameni, then we need to understand what are those qualities that the other individuals have. trebuie în primul rând să înțelegem care sunt calitățile pe care acești indivizi le dețin. What we would like to see in them, Ce am vrea să vedem în ei. and what we would like to see in them, we have to have in ourselves. Și ce am vrea să vedem în ei, trebuie să avem și înăuntrul nostru. Otherwise, it will be really hard to convince someone to do something. Altfel va fi foarte greu să convingi pe cineva de ceva dacă nu l-ai și tu. It's just like if you have a child Este ca și cum ai avea un copil and you're eating chocolate, și mănânci ciocolată. and you tell the child, "Don't eat chocolate." Și îi spui copilului, nu mânca ciocolată. Like he or she will just laugh at you. It's like, Așa, și el va râde doar la tine. You're doing it, so why shouldn't I? Eu de ce să nu fac? And then we can come up with all the different reasoning and all those things. None of that would work. Și putem aduce tot felul de motive de ce să nu o facă, dar nimic nu va merge. It's always what's the example that we can show. Este mereu vorba despre exemplul pe care putem să-l arătăm. So there is an important verse in the Bhagavad Gita, and that says that a leader is always leading by example. Este un verset în Bhagavad Gita care spune exact așa, că un lider nu poate conduce decât prin exemplu. So write down those 3 qualities and 3 skills that you would like to have. Și acum jos, în aceste căsuțe, scrieți 3 calități și 3 skill-uri pe care vreți să le aveți. Nu le aveți, dar vreți să le aveți. You don't have now, but you would like to have it. Nu le aveți acum, dar le veți vrea să le aveți în viitor. Să poată avea lumea încredere în tine. Deci de încredere. Do you have it? Sunteți gata? Nu uitați să vă ridicați privirile când terminați. If you're ready, then please look up so I can see. Când sunteți gata, să vă îmi spuneți. Paolo, you had a question before, and I skipped it right in the beginning. Și am trecut peste ea. Okay. Nu am avut, nu mai am nevoie de mai o întrebare pentru că ați răspuns înainte să o pun. Thank you. Okay, so now these are 6 things that you would need to achieve. Ok, deci acum acestea sunt 6 lucruri pe care dumneavoastră vi le-ați dori să le aveți. It would be really good to know how to achieve those. Ar fi super bine să și știm cum să le atingem. So, what do you think how you can achieve these things that you wrote? Cum credeți? Puteți să vă gândiți cum puteți atinge să aveți aceste calități și skill-uri voi înșivă. How could you achieve those things? Cum asta trebuie să gândiți? Anyone? If we would know, we would attain them.
If we would know, we would have them. Okay, that's good. That's good. Okay, so when it comes to skills, it's practical. Well, actually, it's quite simple. Când e vorba despre skill-uri, despre capacități, de fapt este chiar simplu. Because skill is something that you can develop over time by practice. Pentru că skill-urile sunt ceva ce poate fi repetat și învățat în timp. There is this saying, practice makes perfect. Okay. Is that a saying in Romanian also? Not quite. I think we use this in English one as well. Okay. Este o zicală în engleză și anume că repetiția este mama învățăturii. Yeah, we have it. I just remember. Fantastic. I'm sorry. Fantastic. And it's literally meaning the same? Exactly the same. Okay, so practice... Actually, no, it means repetition is the mother of learning. Okay, repetition is the mother of learning. Okay, well, practice makes perfect is a really interesting expression. Ei bine, expresia noastră că repetiția face perfecțiune, atinge perfecțiune, este o expresie foarte interesantă. Because practice makes perfect only if you do the right thing. Pentru că repetiția ajunge la perfecțiune doar dacă faci lucrul care trebuie. Otherwise, practice makes permanent. Altfel, repetiția face permanent. It's not perfect, it's permanent. Nu doar perfect, doar permanent. And if you practice something that's not good, and it's like there's this story of these two boys who wanted to learn how to play on a violin. Avem chiar o poveste pentru acest lucru, pentru această situație. Este o poveste despre doi băieți care învață să cânte la vioară. They went to the teacher and the teacher asked, "Have you ever learned violin?" S-au dus la profesor și profesorul a întrebat, ați mai învățat la vioară? One of them said, "No, I never had." The other said, "Yeah, I'm self-taught." Unul a spus, nu am învățat niciodată, iar celălalt a spus, da, am învățat singur. And the teacher told to the younger one, "Okay, for you it will be 10 lei an hour." Și așa că profesorul s-a uitat la ei și a spus celui mai neexperimentat, mai tânăr, pentru tine va fi 10 lei pe oră. And for you, who you are self-taught and you learned already, it will be 15. Iar pentru tine, care ai învățat singur, va fi 15 lei pe oră. And then they freaked out. Why? I can play. I can show. Și bineînțeles că s-au supărat. De ce? Trebuie să pot să cânt, pot să-ți arăt. Well, it's because I have to work on you to forget everything what you have learned before. Iar învățătorul a răspuns că trebuie să lucrezi cu tine ca să uiți tot ceea ce ai învățat până acum. So, how many of you are playing on any instruments? 1, 2, okay, 3. Cine cântă la instrumente? Okay. So, if you learn something, then it's so hard to change it on a harmonium or accordion. It's just so hard to change something if we practice it too much. Dacă știm să cântăm la harmonium sau la orice alt instrument, chiar dacă este greșit, am repetat de atât de multe ori încât suntem prea obișnuiți să putem dezînvăța. So when it's about skills, then we try to find the best people who we can learn from, and we try to learn, and we practice the good things. Deci atunci când este vorba de skill-uri, încercăm să le atingem doar pe cele bune și să Then I don't know what was the last. Și să încercăm să devenim exact cei mai buni. Thank you. With the qualities, it's a bit different. Calitățile este puțin diferit. Yeah, you have to practice some of these, definitely. Trebuie, într-adevăr, să exersați câteva dintre acestea. Like being positive or being humble or things like this, you have to practice those. Cum ar fi să fii pozitiv, să fii umil, categoric trebuie să exersați acestea. But this will only change if you are among those people who have those qualities. Dar aceste lucruri se vor schimba dacă ești printre oamenii care au acele calități. So this is about association. Deci acesta este despre asociere.
The skills is about knowledge and practice. Skillurile sunt despre cunoaștere și practică. Qualities is about association. Calitățile sunt despre asociere. There's a saying that if you are among 9 miserable person, soon you will be the 10th one. Este o zicală care spune că dacă ești printre 9 oameni mizerabili, te iei și tu al 10-lea. So, if you are, well, there is another research that's being done, and that says that you will become a person who you associate with the most. Există totodată și o zicere că tu vei deveni persoana cu care te asociezi cel mai mult. The 5 people in your life who you are together with the most, those are the qualities that you will acquire. Cei 5 oameni din viața ta cu care îți petreci cel mai mult timp, le vei împrumuta calitățile. So you can just think about who are those 5 for you. Deci puteți să vă gândiți cine sunt acei 5 pentru voi. Is it the Turkish soap operas at 7 o'clock in the evening? Sunt oare telenovelele turcești de la ora 7 seara? Or I don't know what you have now, Brazilian? Sau nu știu ce telenovele mai sunt acum de braziliene? I know in Hungary there was a huge wave of Brazilian soap operas. Now it's a huge wave of Turkish. Spanish, okay, it's Spanish. A fost în Ungaria un val acum ceva vreme de telenovele turcești și acum nu știu pe mai sunt, dar și braziliene. Or is it your friends? Sau sunt prietenii voștri? Who are those 5 people who you associate with the most? Care sunt acei 5 oameni cu care vă asociați cel mai mult? And ask yourself that 15 years from now, who would you like to be? Și întrebați-vă la 15 ani în viitor, de acum încolo, ca cine ați fi vrut voi să fiți dintre ei? 15 years from now. 15 ani de acum încolo. Because what you're building now is your future self. 15 years from now, that's what you're building. Pentru că ce construiești acum, în momentul ăsta, este viitorul tău, eu, din peste 15 ani. Whatever you do today, it affects your future self. Orice faci acum, îl va afecta pe tine din viitor. And I can tell you that your future self is begging you to be disciplined today. Și vă spun că voi din viitor să vă rugați de voi înși vă acum să aveți disciplină și să aveți grijă de voi. Because either you pay the price now or you will pay it later. It's just you will pay it. Pentru că fie veți plăti acum, fie veți plăti mai târziu, dar trebuie plătit. Now it seems to be the renunciation of being disciplined. Acum poate să fie renunțarea de a fi disciplinat. Later on, it will look like the renunciation of health. Mai târziu poate arăta ca renunțarea la sănătate. Now, being disciplined in your eating habits and in your exercises, that affects your future health. Acum, dacă este să ne gândim la felul în care voi mâncați sau vă faceți exercițiile fizice, vă vor afecta direct pe voi din viitor. So for us, it is really important that we know what we want in life, who we would like to become, and who do we associate with. Deci pentru noi este foarte important. We don't have to. There's 3 things and I don't know. What? Pentru noi este foarte important în viață să știm ce vrem să facem, cine vrem să devenim și cu cine ne asociem. And those 3 things. Thank you. And here are these skills and qualities. You have these in your hand. Just take it home, sit down,
Go through these. Și acum aveți aceste foi și pe foaia aceasta se află calitățile și skill-urile voastre. Luați-le acasă și gândiți-vă care dintre ele vi se potrivesc vouă. Find those that you lack and you would need. Găsiți pe acelea de care aveți nevoie și nu le aveți. And find those people who can help you in changing. Și găsiți acei oameni care vă pot ajuta să le schimbați. And in this way, you will be on the way to become more disciplined. Și astfel veți fi pe drumul vostru de a începe să deveniți mai disciplinați. So let's go to this one. Și acum să mergem la această pagină. Can you tell me why discipline is important? Puteți să-mi spuneți oare de ce disciplina este importantă? What does this help in? La ce ajută disciplina? La armonie. Intrarea în armonie și a fi Okay, very good. în ordine divină. Harmony and being in order with the divine. Okay, very good. Anyone else? Why would this be important for you? Altcineva? Be true to yourself. Be true to myself, okay. Să Ne ajută să învățăm mai ușor. Să primim cunoștințele mai ușor. it helps us learn easier. Helps us learn easier, okay. To attain our goals. To attain our goals, very good. To use our time more efficiently. Okay, okay. All of these are very good. I would like to come back to what Balu said. O să mă întorc la ce a spus Balu, toate sunt bune. Because that's the essence of the whole thing. Pentru că asta este esența tuturor lucrurilor. If you don't have a goal big enough Dacă nu ai un cel suficient de mare to force you to be disciplined, you will not be disciplined. ca să te forțeze să fii disciplinat, nu vei fi disciplinat. So it doesn't matter what you do if being with friends, going out, football games, whatever games are more important for you, then these are just letters. Deci dacă mai important pentru voi este să ieșiți afară, să vă distrați, să vă jucați fotbal cu prietenii, să vă petreceți timpul fără niciun scop anume, atunci acestea sunt doar niște litere pe foaie, nu au importanță. So what is your vision for yourself 15 years from now? Deci care este viziunea asupra voastră de peste 15 ani? So we're not speaking about goals yet. Deci încă nu vorbim încă de țeluri. Vision is something that we do with our eyes. Viziunea este ceva ce vedem cu viziunea este ceva ce avem cu ochii. We see ourselves in the future. Ne vedem efectiv în viitor. That's the vision. Asta e viziunea. Mission is our heart. Mission is our heart. Misiunea este inima noastră. What motivates us to do something? Ce ne motivează să facem ceva? That's the mission. Asta e misiunea. We have to have a vision. We have to have a mission. Trebuie să avem și o viziune și trebuie să avem și o misiune. Because these things are leading us to our goals. Pentru că acestea sunt lucrurile care ne conduc către țelurile noastre. And when we have those goals, then we will be able to have a plan to attain those goals. Și când avem aceste țeluri, trebuie să avem și un plan pentru a le atinge pe acestea. When we have those plans to attain our goals, then we will have something to measure. Când avem aceste planuri către aceste țeluri, atunci putem să avem ceva ce poate fi măsurat. If we can measure something, we can change it. Și atunci când poți măsura ceva, îl poți schimba. Unless we get to that point, it is really hard to change. Și dacă nu ajungem în acel punct, este foarte greu să schimbăm. And you know, there's one thing that usually people mess up in their life. Și este de obicei, chiar este un lucru pe care oamenii reușesc să strice în viața lor. They always try to change others. Mereu încearcă să schimbe pe ceilalți. But you know, it's like you cannot change others. Știți cum este, nu poți să schimbi pe alții. You can change yourself.
poți să te schimbi pe tine. And when you change yourself, then you show a good example to others and maybe they will change. Și dacă te schimbi pe tine, poate vei arăta un exemplu altora și poate așa îi vei schimba. It's not that you go walk up to someone and you say, hey, just get rid of this quality. It's just does not befit you. Tu poți să te duci la cineva și să-i spui efectiv, hei, nu mai fi în felul ăsta, lasă calitatea asta, că nu e pentru tine. It doesn't work like that. Nu așa funcționează. So we have to change ourselves first. Deci trebuie să ne schimbăm mai întâi pe noi. Just as Gandhi said. Așa cum a spus și Gandhi. And you have to be the change you want to see in the world. Trebuie să fii schimbarea pe care vrei să o vezi în lume. You have to change first. Tu trebuie să te schimbi. So, discipline is only achievable when you have a good reason. Deci disciplina poate fi atinsă doar atunci când ai un motiv bun. And developing skills and qualities will be a natural effect of those whys. Și acum pe drum, în acest lucru, calitățile și skillurile sunt efecte secundare al acestui drum. And we will stop now for like 10 minutes, okay? Because our sauna got a bit hot. So in 10 minutes we will continue with rest, race, recreation and relationships, and I will show you some exercises. Și în 10 minute vom continua cu niște exerciții foarte interesante care se ocupă cu relaxarea, cu competiția, cu recrearea și cu relațiile. Odihna e prima. Okay, so we continue in 10 minutes, and on that watch it will be like 22, okay? Deci la și 22 ne întoarcem. Thank you so much. Mulțumesc foarte mult.